Ciao, sunt Marlen, fata Oanei de la Sapori Urbane, iar astăzi revenim pe micile sau marile dumneavoastră ecrane cu o salată de vară, fără care noi n-am putea să trăim. E cea mai bună chestie rece după înghețată. Se numește salata Argentina. Este o rețetă din Clujul anilor 60-70 și aparent de acolo provine, că poate vă întrebați ce e Argentina la asta. Dar oricum, este o rețetă super, mai ales dacă aveți musafiri vara, pentru un grătar și este și foarte ușor de făcut. Așa că, haideți să treabă! Cum ați vedea de ce avem nevoie pentru a face această salată minune? În primul rând, de 4 ouă fierte, nu foarte tare, deci nu ca și cele de Paști, pentru că nu trebuie să le iei atâta, să mănâncă imediat. Cam 4 minute. Da, 4-5 minute le-am fierat, mai între cleios și ou tare, cam așa să fie. Roșii, în general, se calculează cam o roșie per persoană cu un ou per persoană, deci noi aici avem 5 roșii, 3 mai mari, 2 mai micuțe, cam 150 de grame de brânză telemea. Aici avem de capră, usturoi. Cam un cățel de usturoi mic de persoană, cam așa. Dacă e mare, punem jumate. Niște sare, evident, și ulei. Am curățat cam 4-5 căței de usturoi, pentru că ăștia sunt și mai mici. Iar acum vom începe prin a îi trece prin presa de usturoi. Iar apoi îi vom freca cu uleiul și sare. Mai bine dacă sunt mici, cred că și în cap aproape toți. Să o cureți bine de tot cu cuțitul. Băgăm ulei. Cam 2 linguri de ulei să fie echivalent așa. 2 la cantitatea asta. Iar dacă mai considerați după că mai doriți să adăugați, puteți. E o rețetă foarte lejeră. Cu sarea un pic grijă, ar trebui să gusti brânza, să vezi cum e. Dacă ți se pare foarte sărată, că este... mai pune un pic acum, că trebuie totuși roșiile alea mari. Mai. Așa. Da, așa. Și acum amesteci bine. Și asta e baza salatei. Un fel de mușdei. Cu asta începem. De aici va ieși tot gustul acela bun. Mai poți să pui o lingură de ulei. Așa. Da. Începem să tăiem roșiile. Mama curăță ouăle în paralel. Scoatem și Care sunt așa fierte spre tare, nu sunt nici cleioase, cum trebuie. Pentru și le facem felii. Așa, uite ce frumos, le scoate acolo zona de la codiță, aia nu se mănâncă că e tare, nu, din alte motive. Și tot așa cu toate ingredientele. Bun, am terminat de tăiat roșiile. Acum cât stau ele pe aici până terminăm. Bine, trebuie amestecate cu usturoiul, sigur. Să-și ia gust bun. Așa. Iar acum ne vom ocupa de tăiat ouăle. În mod normal le facem cu feliatorul ăla tip harfă pe care nu-l aveam acum cu noi, așa că le tai rondele cum poți. Și unul păstrezi de decor. Cât mai subțiri. E foarte bine. Oricum tot în stomac ajung. Da, sigur. Și oricum se rup în momentul în care le amesteci în salată. Vezi, gălbenușul între, nu-i nici chiar tare, nici moale. E așa, fain. Eventual nu un ou întreg, așa o jumătate sau 2-3 rondele frumoase le păstrăm de decor. Că noi acum montăm salata în castronul metalic mare, dar după aia o să o punem într-un castron de servire mai frumos. Dar e foarte important și gustul. Ea trebuie să aibă gust și de-aia trebuie să împrietenească ingredientele. Și sfatul meu este să o faceți în avans, măcar câteva ore, ca să o dați la rece. De ce? Pentru că în timpul ăla cât stă la rece,
roșiile își lasă zeamă și se formează așa un sos fain, care e numai bun de întins în el cu pâine proaspătă. Și mult mai gustoasă salata argentiniană după ce stă la rece 3-4 ore sau chiar peste noapte. Și ea poate fi păstrată așa la frigider 3-4 zile, tot mâncăm din ea. Ne facem un castron mare, punem deci, în... din asta? Da, și din ăla, tai jumate și jumate lași de decor. Bun. Să pui în salată capetele oului care sunt așa mai cu alb și părțile alea mai frumoase, 2-3 rondele cu gălbenuș, le lași deoparte, le pui înapoi în castronelul transparent. Da. Să fie cât de cât. De deco. 3-4 e suficient. Asta zic că e ok. Le luăm, le transferăm. Amestecăm din nou, cu grijă, acum mai delicat să nu le sfărâmăm complet. Poți să guști un pic acum după ce ai pus astea, să vezi cum e cu sarea, dar va urma și brânza. Atunci mai bine guști după. Și acum cu brânza la fel. O parte o radem și o punem aici, în castron, și o amestecăm, și o parte mai puțin o lăsăm de decor. Și pe cealaltă o radem acum de la început. Pe răzătoarea mare. Exact. Și dacă lumea se întreabă de unde vine numele acestei salate argentiniene, pot să vă zic că este o salată din Clujul anilor 70, mai de prin 76 a început să o facă mama mea. Rețeta era primită de la o persoană care avea cunoștință în ambasada Argentinei de pe vremea aia și se zice că ar fi chiar de origine argentiniană salata. Ei bine, și dacă e și dacă nu e, asta așa a rămas în familia noastră, că e salata argentiniană. Și mama a oferit mai departe rețeta întregii familii extinse, plus altor prieteni, și a ajuns să facă furori cu ea, mai ales în anii 80, era nebunia. Mergem la Ami să mâncăm salata argentiniană. Și o facem, uite, și acum în fiecare vară. Dar ce știi de la mama? Că e bună când îți roșii de vară. Da. În extra sezon nu are niciun gust. Deci dacă nu sunt roșiile astea faine de acum, coapte și zemoase, degeaba o faci. Mai ales când este foarte cald afară. Și telemeaua și să mănânci fie rece. bună, telemea grasă, de oaie, de capră poate fi. Nu, acum avem de capră, dar cu oaie o facem de obicei. Iar acum că am adăugat tot, haideți să amestecăm. Tot așa, încet, să nu facem smoothie din salata asta. Iar apoi vom vedea dacă mai trebuie adăugată sare, pentru că telemeaua din comerț nu prea se știe niciodată dacă e destul de sărată, dacă nu e sărată deloc, dacă trebuie să vedem. Deși am pus sare la început. Am gustat un pic să vedem, pentru că, după cum am spus, nu se știe niciodată cu telemeaua din comerț. Și mai punem niște sare. Ce mai recomandat cel mai bine ar fi să o lăsați o oră, două, cel puțin la frigider, de aia se recomandă să faceți din timp. În castronul ei, Da, sau în în cutie castronul cu ei. capac. Da? Da. Iar înainte de servire, atunci puteți scoate pe un platou și să o decorați cu ce a rămas din brânză și câteva felii de ou. Pe care le ținem și pe alea la rece până în momentul servirii, sigur. Îmi pune brânza deasupra. Da? Cum i s-a format deja sos acolo, că îl văd de la gros, vai, alea e o nebunie. E și zeama de la roșii, Da, și cu usturoi. Cu ulei, cu usturoi, cu gălbenușul de ou, toate sunt acolo, e un sos gros, numai bun de plimbat felia de pâine prin el. Feliuțele de Și ou. câteva, așa, deasupra. Da, pe aici, pe acolo. La salata asta vă rog să nu mai puneți nimic în plus, nu are nevoie nici de castraveți, Nici de de ceapă. ardei, nici de ceapă, de absolut nimic. Ouă, roșii, usturoi, telemea, ulei și atât. sare. Și sare. Și atât. Și iată, avem aici salata argentiniană, salata argentina, sau cea mai bună chestie pe care o poți mânca vara pe lângă înghețată. Ați văzut, e foarte simplu de făcut, poate face una, două, doar că e bine de obicei să fie făcută un pic înainte de evenimentul pentru care este pregătită, pentru că atunci când e rece e forță. Așa că haideți să vedem cum a ieșit. Uitați ce faină este. Și merge foarte fain mâncată cu pâine, pentru că se poate băga în sosul ăsta.
Și ce să vă mai spun? Nu uitați să vă abonați, dați subscribe, un like, faceți-vă și voi salata asta, puneți-o în bol și uitați-vă la restul rețetelor. Să ne vedem cu bine. Ciao!